the cover of one of your books, Father Razvan, was it the Cosmic Liturgy? Coperta uneia din cărțile Sfinției voastre, Părinte Răzvan, era cumva ceva care se referea la liturgia cosmică. Yeah. Este o combinație între candelabrul de la Mănăstirea Vatoped și o imagine a cerului. It is a combination between the lamp of the monastery of Vatopedi and the stars. E cea mai bună metaforă a întâlnirii între teologie și știință. Representation of the link between the science and the religion. Între cercetarea lumii și simțirea teologică. Between the research and the theological experience. Yes, I was very moved and very taken when I saw that. Foarte impresionat când am văzut acest lucru. On the Sunday of Orthodoxy, the famous proclamation from the Church Fathers, there's a statement in there that says, this is the faith which upholds the universe. În Duminica Ortodoxiei există o afirmație pe care au făcut-o părinții, una din ele, deci se referă la aceasta, este credința care susține Universul. True theophany, the true revelation, Christian revelation in the world. Adevărata teofanie, adevărata revelație creștină din lume. It is so much more beautiful and profound than ideology. Este mult mai frumoasă și mai profundă decât orice ideologie. And the Divine Liturgy, why I love the cover of the book so much is because the Divine Liturgy, it is this experience of this cosmic grace. Și mi-a plăcut deosebit de această copertă, pentru că liturghia este această legătură între darul cosmic și liturghie și om. We glimpse a little bit of what Saint Porphyrios may have meant when he said, whoever wants to become a Christian must first become a poet, because it's in this depth of beauty where God, the mystery of God, și poate că în această mică simțire a frumuseții cosmice este la ceea ce se referea Părintele Porfirie când spunea: ca să te apropii de Dumnezeu, întâi trebuie să devii un poet. I have a difficult question, o întrebare dificilă. În viața de zi cu zi, cum faci să poți să ai simțirea aceasta euharistică în medii care sunt puțin obișnuite cu simțirea ortodoxă? Chiar și într-un concert, de exemplu, de muzică rock sau într-un mediu uman puțin obișnuit cu ortodoxia. So the difficult question is, how can you, when you're singing, perhaps in a rock concert, something that has nothing to do with the Christian experience, how do you make this feeling to be felt? How do you maintain this Eucharistic feeling, even though the environment may not be obviously Christian or even Orthodox? Well, for me, that comes back to the fathers of the church talk about the whole world is a sacrament, is a mystery. Asta mă duce cu gândul la ceea ce spuneau părinții bisericii, că întreaga lume este o taină, un sacrament, un mister. Father Alexander Schmemann spoke about the tragedy of secularism. Părintele Alexander Schmemann se referea într-una din cărțile lui la tragedia secularismului. And the tragedy is that it seeks to steal the world away from God and to steal God away from the world. Și această tragedie, prin această trăire seculară, e cea care fură
lumii pe Dumnezeu și Dumnezeu lumii. And in essence, secularism wants to put God in the building of a church and not let him exist in the cafes or at a rock concert or at the dinner table. There's no reason for God to be there because he's in the building of the churches. Și secularismul deci încearcă să îl așeze pe Dumnezeu într-o cutie a bisericii și să nu lase să fie și, de exemplu, într-o cafenea, într-un concert rock sau în alte părți din lume. Pentru că e acolo, în cutia lui. But the beautiful prayer to the Holy Spirit, O Heavenly King, Comforter, Spirit of Truth, who art everywhere present and fillest all things. Dar frumoasa rugăciune începătoare către Sfântul Duh, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pe tutindeni ai și toate le împlinești. What we see in the life of the saints in Saint Sophrony of Essex, for instance, or Saint Joseph the Hesychist, Saint Silouan the Athonite, what we glimpse is the prayer of the heart. There's no distinction of being. We don't put on a religious way of living and then put it aside and then put on a secular way of living. It's one movement. It's one prayer. Ce observăm la sfinți, cum ar fi Sfântul Sofronie de la Essex, Sfântul Siluan, Sfântul Iosif Esihastul, este că prin rugăciunea inimii pe care o practicau, ajungeau să nu fie nicio distanțare, nicio diferență între viața de rugăciune și lumea. Deci nu punem un veșmânt separat pentru rugăciune și altul pentru când trăim în lume. Nu există, de fapt, o separare. And this way of living, I think, it should make us more human. Și acest fel de trăire ar trebui să ne facă mai umani. More approachable. Să fim mai ușor ca alții să se apropie de noi. We have to ask ourselves, why did children run to Christ? Why did they flock to him? De ce, de exemplu, ar trebui să ne întrebăm de ce copiii alergau către Hristos? So in a rock concert, it ultimately every song is a prayer, and it should be one movement and one continuous movement of prayer, no matter where we are in life. That's the goal, anyway. În orice caz, ținta, chiar într-un concert de rock, ar trebui să fie ca totul să devină o rugăciune continuă. Să știi că cel mai mult îmi place cântecul pe care îl interpretez, Aliluia, chiar dacă e un Aliluia foarte diferit de cele pe care le-am auzit în altă parte. Simțim atitudinea aceasta pe care tocmai ai exprimat-o. Jonathan has got apparently a song where he chants Alleluia, and Father Razvan was referring to the fact that he felt very much what you are saying right now in the way you were chanting this song. Father Razvan, I have a question for you, if that's okay. Please. I would love to hear a little bit about the historical journey of science with religion. The beginnings of the pursuit of science seemed to come out of a Christian worldview. Is that correct? Este corect să spunem că la începuturile ei încercările sau eforturile științei porneau de la o perspectivă creștină asupra lumii. Cred că observația este foarte bună. Your comment is correct.
Dacă ne referim la știință așa cum o înțelegem astăzi, If we refer to what we refer to science nowadays, dacă oamenii nu aveau încredere în raționalitatea lumii, într-o rațiune sădită în lume, if people hadn't believed in Rationality. in a reasonable world, so a Yeah. world based on reason, Yes. știința actuală era imposibilă. today's science would have been impossible. Noi nici nu ne dăm seama cât de tare facem știință We don't even realize how strongly, in fact, we make science cu credința că lumea este rațională. with the faith that there is reason in the world. Și în sens creștin, From a Christian perspective, nu poți să vezi lumea rațională dacă nu are un creator rațional. you can't see the reason in the world if we don't accept that there is a reasonable creator of it. Deci Logos. prin faptul că creatorul este încărcat de rațiune, este o făptură cel puțin rațională, suprarațională, The creator is a being filled with reason, in fact, super reasonable. opera de Hiper. artă, opera de artă pe care o face And the work of art which he is creating, care este lumea, which is the world, îl exprimă pe Dumnezeu, expresses God, ni-l face cunoscut make him known to us, și ne aduce către noi rațiunile pe care le-a pus El în această lume. and makes it possible that the reasons, logismi, which God put in his world, we can approach them. Mulțumesc pentru traducere, foarte bine. Thank you for the translation, was wonderful. Yes. Deci știința Occidentului Western science, se bazează pe faptul că considerăm lumea ca fiind rațională. is based on the fact that we consider world as being reasonable. Iar din punct de vedere istoric, Historically speaking, biserica a sprijinit știința. church has supported science. Și a apărut din biserică preocupări științifice. And in fact, the church produced preoccupations with science, or led to preoccupation with science. Chiar și ideea actuală de Big Bang, Even ideea de Big Bang, de creația lumii, even today's theory, Big Bang theory of today, provine dintr-o minte științifică și teologică. is in fact coming from a mind which is both theological and scientific. Dumnezeu însă nu este irațional, But God is not unreasonable, ci suprarațional. but super reasonable. Well, the Greek would be hyper, yeah. Și prin harul lui Dumnezeu putem descoperi And by means of God's grace, we can discover cum a vrut El să fie lumea how He meant the world to be și cum a vrut El să fim noi. and how He wanted us to. Mai adaug un singur lucru. I'd just like to add one more thing. Un premiu Nobel în fizică, Erwin Schrödinger, Nobel Prize for Physics given to Schrödinger. pune următorul lucru. He says the following: Cunoașterea obținută într-un câmp de cercetare, într-o zonă de cercetare, the knowledge obtained in an area of research are sens numai conectată cu restul cunoașterii has meaning only to the extent to which is connected to the other areas of knowledge, și în sinteza care rezultă din toate, and through the synthesis of
all knowledge, trebuie să ajungem să răspundem la întrebarea we have to be able to answer to the question, cine suntem noi oamenii, who are we the human being. beings? Mhm. Yeah. Deci și știința se interesează de cine este omul în ultimă instanță. Science itself is interested in who man is.